Hei, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Zuba! Vrem să luăm chestiile Moca de pe shop. Uite, asta e Moca. Upgrade la bun în Moca. Uhu! Ok, Moca e bun. Hai să deschidem și cutiuțele gratis, Moca. Dați-mi să spun. Fac. Încă o cutiuță Moca. Pe brus chiar. Dar tot de mi arată că e free. Ce naibii mai e free? Am luat ce era free. Ok, s-a băguit. Hai să vedem dacă din aici ne pică item. E șansă de item. Da, ne. Pe Nitro Shotgun. 100. Mi-a dat destul de bine la bănuții. Să știm. Am 1000. Pot să-i dau upgrade-ul Shelly. Ăsta cât mă costă? Stai bă, măi. 400. Nu vreau lui Shelly. Lui Shelly fac power 6. Adică totuși e destul de OP. Hai Shelly, forță! Să jucăm puțin. I love sarmale. Nu trebuia să ies. Power 6, adică este ceva. Și am doar o suliță, măcar dacă am o suliță zi, să o upgradez. Stai că mă sperie asta cu shotgun. Poc! Am barat de meci. Poc! Arăta ce prostie! Eu filmez acum dimineață. Ia cât e ceasul. Că vedeți și voi, 9:30. Da. Este ora când filmez eu. Dă și asta că-l vreau. Băi, bun, de unde mai am eu unul? Cred că de la gardianul ăla. Uite un gardian, ești prost. Fugiți, bie! Stai să-mi fac arcul. Larry! Larry, ca Leon, practic. Shark ciudatare, Larry, ca Leon. Ce Leon nu dă la fel? Stai că vreau arcul ăsta, fiindcă este mai bun, aparent. Hop! Nu te predai tu nicăieri, Larry, vină încoa! Este timpul să dai. It's time to die. Fucking god. Trebuie să mă ascund. Chiar trebuie să mă ascund. Îi! Fugiți, bă! Aoleu, are arcul. Doamne, arcul. Fix de asta mi-era frică, că dă cu bomba. Nenorocitul. Nu cu 5, ok. Ajuns în top 5. 11 trofee. Meniu. It's time to die.
mai dăm meciul și Shelly, presupun. După aia dăm și unul cu Bruce. După aia poate dăm și cu Mori. După aia poate dăm și cu Nix. It's time to die. Adică e timpul să mor dacă e. Aha, nu face. Nu, vine cu shotgun-ul după mine. Bine că și are, știi cine știe ce shotgun dacă e. Aoleo, stare de argint. Ah! Ah, yes, l-am nimerit. Mai greu, dar l-am nimerit. Asta sigur e player, dar nu mă interesează. De el dacă este jucător sau nu, pe mine asta mă interesează. Am mai să-l verificăm și pe ăsta. Bă, cum mai i-am dat pe mine? Nu e. S-a părut, poate. Lion! Am ajutat pe Bruce. Mă bucur că aici nu prea există teaming. Deci niciodată n-am văzut pe jocul ăsta teaming. Niciodată n-am văzut pe Brawl Stars teaming. Bine, de fapt am văzut foarte mult față de aici. Păi eu merg așa, Gucci. Eu sunt și protejat, mă și deplasez. What the fuck? Nu mai merge, cred că trebuie să fiu undeva la apă. It's time to die. Ia la apă aici. Eu mă deplasez în cochilie. Ia. N-am apucat să-mi o dau. It's time to die. Cred că trebuie să fac bug până vine zona. Sau merge doar așa mai rar. Hai că da. Wow! That's amazing! Era o capcană! Ah! Turc! M-a omorât un turc! This crate is toolbox. Ziceți-mi sănătate în comentarii. Bun. Hai și unul cu Nix. Dacă tot e cel mai nou zuber al meu. Și ce-mi face? Mă doare la bas, bum, bum, mă doare la bas, bum, bum. It's time to die. Chupa chups. Mâncați chupa chups, că bune. În ghilimele bune. Mie nu-mi plac chupa chups. Hop. Buff. Trebuie să-i se facă buff lui Leon, fiindcă este foarte OP. Oi, vai de capul meu, ce prost. Niciodată nu dau auto pe jocul acesta. Bun. Yes. Ah! What the fuck? Are power ca al meu.
Mă refer pe Bruce și am power. Eu atâta pe Bruce. I-am dat. Ăsta e healing-ul, nu? Da. E stau așa, în tufiș. Și nu o să știe nimeni că eu sunt de fapt player. Ha, ha! Ce șmecherie să fii butoi sau dovlea, cum e în cazul ăsta. Că n-ai Halloween-ul. Halloween-ul. E, băga mea și piciorul. Și că Bruce ăsta e ceva de genul. Cum mi-am dat seama? Ce pana mea, bă? Era ușor, mi-am dat seama, doar l-am lăsat. Mă zic. Ah! Fuck shit. Ce faci, boss? Ia, uite, uite așa, eu. Stau așa. Tu ce vrei, Nixulaino? What the fuck? What the fuck? Nici nu găsesc. Ei bine, oameni, cam cu acest episod eu am fost Bubic 009 și ne vom revedea data viitoare, pa, pa!